o să vă povestesc și un mare story creepy de-al lui pe care mi l-a confirmat și mama lui. Gen, dacă vreți să vi-l spun, bă, și acum fără inventat, fără nicio chestie. Dieter, băiatul ăsta care e prietenul meu, când avea el, nu mai știu, 11 ani, 10 ani, nu știu, era destul de micuț, prin clasa a 4, nu știu cam câți ani e în clasa a 4, cam așa, 11 ani. Pe vremea asta, Dieter, mă rog, mi-a spus că s-a dus afară, s-a jucat cu căței și pisicile pentru că e foarte îndrăgostit de animale și după s-a dus în casă, știi, și mama lui în timpul ăla făcea nu știu ce cafea, așa mi-a spus el, deci mi-a spus tot story-ul ăsta, gen, și era așa, gen, tremura, frate, și story-ul ăsta nu e gen, nu fac cateringă sau ceva, gen, chiar nu fac cateringă, știi, și mi-a spus în felul următor, a fost cu mama lui pentru că, bă, frate, adică are 20 de ani și acum n-are tupeu să se ducă, gen, să în pod la el, gen, pana mea, unde are el, gen, valizele, toate chestiile astea și chestiile astea mai vechi din casă, știi? N-are tupeu să se ducă, gen, voi dacă aveți o casă, n-aveți tupeu să vă duceți în casa voastră? Și fii atentă ce s-a întâmplat. Mergea pe scări și când a ajuns la etajul la care este, o să vedeți că o să facem un turul casei când o să facem acolo o inspecție, la etajul la care are el camera și la care are și mama lui camera, în miezul zilei, deci în miezul zilei, frate, urca pe scări și când a ajuns la etajul lui, în mijlocul camerei, a văzut o siluetă perfect neagră. Bă, eu când am auzit asta mi s-a făcut pielea de găină și am zis, bă, coaie, tu faci caterincă? Nu, frate, nu fac nicio caterincă. Am fost acolo și am văzut silueta perfect neagră, John. Bă, fără caterincă. Fără caterincă. Și, mă rog, totul bine, totul frumos. A văzut silueta. Când a văzut chestia aia, vă dați seama că n-a mai stat pe gânduri. Mi-a spus că nici măcar nu s-a mai întors. A sărit cu spatele, gen pe scări. A dat peste mama lui, au picat amândoi. A văzut-o și mama lui. Mama lui a țipat, gen, s-au speriat așa dintr-o dată, gen. Băi, eu când am auzit asta, mi-a venit să cred. Și după când am văzut că a venit mama lui, gen, m-a luat în camera lui să-mi explice chestia asta, să-mi explice că dacă văd ceva prin casă să-i spun, gen, bă, frate, când chem pe la cineva pe la tine în casă, să-i spui, bă, frate, comod, simte că acasă, nu-i spui, bă, dacă vezi ceva prin casă să nu te sperii. Gen, nu vi se pare puțin cam ciudat? Mă rog, și chestia este că până au văzut chestia aia, după au plecat, s-au încuiat într-o cameră și la un moment dat trebuiau să plece, dați seama că n-au sunat la poliție. Și s-au dus înapoi la etajul ăla și nu mai era absolut nimic. Dispăruse absolut complet, a fost prin toate casele, a chemat și pe tatălui, a fost prin absolut toate casele, n-a găsit absolut nimic. A doilea story pe care mi l-a confirmat mama lui și vă repet, o persoană la 55 de ani nu cred că e în stare să mintă doar să sperie niște copii sau pentru pur și simplu divertisment sau amuzament. Nu cred că ar speria aia niște copii sau așa, pentru că eu chiar m-am speriat în seara aia, că în seara aia chiar m-am speriat, v-am spus, n-am reușit să dorm până la 7 dimineața și cred că nici în seara asta nu o să reușesc să dorm până la 7 dimineața. Bun, și haideți să vă spun. Al doilea story este că într-o seară, când dormeau toți în casă, mi se pare că se uitau la un film sau nu mai știu ce mi-au spus ei și fără catering, gen vă spun așa ca să știm la ce să ne așteptăm, ci că a simțit miros de țigară. Și în casa lui nu fumează absolut nimeni. Mama, tata, el, nimeni, frate, nimeni, nu fuma nimeni. Și din pod se simțea miros de țigară. În casă nu mai era absolut nimeni. Nimeni. Și de sus, la un moment dat, s-a auzit, uite așa. Și în spate un târâit de lanțuri, frate. Bă, mâncați. Și la început, când am auzit asta cu pași, am crezut-o. Am zis, bă, poate chiar s-a auzit. Dar am zis, bă, poate are și o bună, are ceva. Bă, dar când am auzit și aia cu lanțurile, zic, bă, frate, tu ce-mi povestești aici? E ceva film. SF. N-are cum să fie așa ceva. Eu nu cred în chestia asta. Adică să fim serios, suntem și noi oameni, frate, serios. Bă, mâncați. Și când am văzut că mama lui s-a uitat așa în ochii mei și mi-a spus nu minte, m-am cacat pe mine, frate. La un moment dat s-au speriat așa de tare pentru că se mișca lustra, se mișca lustra așa, la cât de tare s-auzeau pașii. Și fii antenă, John.
l-a sunat tatălui a sunat pe cineva, a venit acasă, vreo doi oameni masivi așa, au luat lanterne, au luat ceva chestii din astea cu care să se apere, au mers în pod, se simțea dracu un fum de la de țigară, gen rău de tot, și când au fost în pod și au căutat prin absolut toate camerele, n-au găsit absolut nimic. Nimic. Zero. Barat. Nimic. Bă, nimic. Știi ce e aia? Mi se pare ceva ciudat în casă la el, dar nu știu, frate, nu știu. E destul de creepy, destul de creepy.